nou episod. Astăzi am făcut un nou cont. Mariusica Y și ăsta va fi. Da. Ok, vreau și un invitat special. Oricum, ăsta va fi contul pentru YouTube. Contul acesta poate să mai jucăm la eventuri, dar na, asta va fi pentru YouTube. Acum, na. Bă, deci invitata specială este Antonia. Suntem amândoi pe conturi secundare. Poate să vorbească, dar nu vrea să vorbească. Hello. Ok, a vorbit. Ne dați apă. Hai, invită-mă tu, hai. Stai un pic. Ești. Că în timp gata. Ca să pot să scriu pe chat. Chat is muted. Dacă nu putem, doar că n-am vârsta mică. Ok. Acum hai să ne jucăm. Ai Brawl Ball? Poți să te duci la Brawl? Da. Acum hai să jucăm. Ce fac mă? Bă. Eu nu l-am, am doar duo. Jucăm duo atunci. Hai, I'm ready. Hai. Ok. Oricum, cred că după aia o să ne jucăm și pe conturile noastre mari, adică antrenare, nu prea la mare, dar nu. Deci, Antonia, ne băgăm și pe alea? Da. Acest canal oricum e pentru videouri. Ăla va fi doar pentru evenimente. Dacă jucăm cu abonați. Nu ți-l voi lua pe ăla, dar se poate... Sau îl iau pe ăsta, depinde. Că voi face live, voi lua pe ăla mare și poate va veni și Antonia. Se poate. Azi așa, da? Că se aude ceva, ignorați. Ce a făcut, mă, te-a bătut? Crezi că te-a bătut Bozi. L-a bătut pe ursul meu. Dă încet răsună, că se aude sunetul de la Brawl. Antonia, dă sunet pe mut. Gata, așa. Să ne auzim și noi. Deci, băieți, mâine pe la nu știu ce oră vom face un live. Cred că pe la 5, așa. Hai, Antonio, hai. N-am luat pe el prima. Uite, acum am și o Brawl. Antonia, ia-te Da. pe ce-mi deblochez eu. O deblochez pe Jessie. Deja? Da. Mișto. Mă, hai să spun. Mamă. Ați luat Godzilla bază? Așa vă întreb eu. Dacă ați luat Godzilla bază, oricum să la skin exclusiv, deci nu mai puteți să luați. Deci la va costa și... avem pe Lili, hai că e bun. E bună, Line, dar... Am mingea. Pe cont. N-am dus naiba. Băi, cred că pe live vom juca cu toți abonații la 5v5 să sub... Nu. Cine are mingea? Ia tu mingea, Mario. Ia tu mingea. Lasă să o ia Lili, că el dă de la apropiere. Dar Liliul nostru se duce la bătaie. Gata, Francesco, 15. Mamă. Francesco? Dar chiar există numele Francesco. Bă, ăștia dau mesaj pe Discord. Și ăștia și în jură. Ia toți pe Lili. Este incapabil. Bă, ăsta cred că e. Bă! Să-ți da Antonia 2.0. Eu, deci v-am pupat. 3 cont. Hai să vă dau spoiler. Mi-a deblocat startup-urile. Uite câte conturi am eu. Bă, da. Uite. E mișto. Da, știu că e mișto.
Uite, i-am deblocat deja stardropurile, să știi. Te felicit. Ia, uite câte trofei ai. 30 de am 59. Te-ai jucat mai mult. Am jucat mai mult, că am făcut contul dinainte. Dacă îți făceam și ție... Și tu atâta. Crău ăla, asta cioara de... Bă, hai mă, dă ready, că nu pot... Da. Nu putem să filmăm mai mult de 14 minute, că nu am număr de telefon băgat așa. Am un alt cont de YouTube. Ne mai avem parcul Jakey. Pe bagă-ți-l. N-am alt număr de telefon. Îl bași pe al meu. Pe al tău? Mă lași? Da. Ok. Eu nu o să-mi fac vreodată YouTube. Tu faci TikTok? Nu fac. Nu faci un fel de TikTok. Le pun pe privat. Da, adică ce să faci TikTok? Dar de același timp nu vrei să te faci de râs. La mine nu se face de râs pentru că eu sunt cineva care chiar vrea să fac YouTube, adică na. Bagă-l. Bravo! Y, am băgat că sunt Y, bă. Hai că-i la ăștia bombardez. Bombardierea, bă. Du-te cu mingea. Ia mingea! Da, asta că și am fost acolo pără să m-am învârtit capul. Faci tirezul. Iată-l pe ăla. Ajutați-mă, stați de gardă aici. Stau, dar du-te înainte cu mingea. Nu e primul. Nu! Frate, am dat mingea, dar am dat cu superul. Ce e asta? Să-ți dea Dumnezeu, nu mai blestem, măi. Adică botule. Lua mingea. Celălalt player unde domnier tu e? Ăla se bată, ăla e Lola. Numai Lola e bună aici, să-i dea Dumnezeu, nu mai blesteme la Lola asta. Că asta e rus, de-aia nu joacă el bine, că ăla e rus. Rușii nu joc bine. Glumesc. Bă, frate, ce e asta? Aveam mingea și mingea mea unde s-a dus? Atunci, bagă. Bag, dar trebuie să vină și Retrage-te. cineva să mă apere. Hai Lola. Vine să te apăr cu berea mea, dar nu mai am bere, că acum m-am transformat în Super Saiyan. Ce-ai făcut, mă? Am dat-o, dar m-au luat-o. Păi, dar tu ce? Dar tu ce făceai? Păi eu măream, că era barele acolo. Nu, lasă, deci să nu dea. Lasă, avem mingea la noi. Îl lăsăm să se ducă timpul că câștigăm noi, că avem 1-0. Yay! Așa sunt. Așa se joacă bosește. Am rar. Astăzi primim și noi star, dă și noi de la șmecher. Le lași tu pe el primul, bravo, câte... Și am pișu. Hai băieți. Să-i facem de lui primul, hai să-i facem la Shelly. Le-am făcut level 4. Bar la ceva cel mai mare. Atunci fă la cât level are Shelly? Doi fă și la Shelly, că-ți permiți. Fă și la el primul. Dă cât poți. Mai dă. Nu mai dau. Ok, hai, dă ready. Gata. 3, și... Mama, deci putem să filmăm mai multe minute dacă îmi bagi numărul de telefon, ok? Da, dar nu mai sunt masume. De fapt, ce pot să le răspund? Nu te sună, mă, că a zis o prietenă de-a mea că nu te sună. Hai, vino să mă aperi. Vine cu asta te apăr. Dar trebuie să fii atent că eu voi da de pe pereți. Stai un pic, nu te duce. M-am dus deja. Hai, du-te. Nu. Dar prea frumos golul. Și cu superul. Peste. E s-a dus cu foc, cu... Hai de capul nostru.
Ce-a făcut, mă, Shelly? Dar tu că eu vin să te apăr. Pe dacă n-ai level, nu prea ai level mare. Da, am level 6 pe Așa, da. Ia, o lași. Du-te. Mă duc, că oricum n-are ce să mai facă, n-are cum să Da, ia peste. meci. Amândoi am dat. Bravo. Da, meci. Meci, mă. Fine. Am făcut 4. Ia uite. Bine. Ai deblocat și tu câte trofei? Ai făcut și tu. 51 de trofee, tu? 84, și șmecherul. Ai deblocat deja stelele? Eu acum le-am deblocat. Hai la duo, hai la duo. La 2. Să-mi iau altul sau mi iau altul pe asta? Mi iau pe el primul. Ok, hai joacă cu el. Deci toate trofeele le-am făcut cu Barley. Mamă. Ne-am găsit să mi iau pe Barley, că tu l-ai acum și da. Eu sunt direct Twitch 2.0. Înseamnă că putem face episodul de peste 14 minute, Antonia? Da, cred. Bă, da, putem să facem despre noi. Dar de ce nu poți să-ți bagi același număr de telefon? Nu poți, nu te las. Încercăm noi. Nu, n-am încercat deja, nu merge. Mai încercăm. Nu merge. Bine, tu știi de pe al meu sau al lui mami. Nu pe ăla. Al tău. Bine, mă, bine. Că zici tu. Tu ești mort? Da. Tu nu vezi? Nu sare, eu te duce, fugi. Tu ce crezi? Dacă ți arată pe ecran niște... Da, mă, da, tocmai acum am văzut. Nu vorbi așa cu mine, trebuie să fii și atentă. Era să mor. L-ai distrus pe acest băiat. Hai și mi-a dat și mie rare. Daily quest. Aoleu. Cum ai quest-uri? Bă. Da, am quest și pe ăla, deci cu ăla joc. Și care chestia? Nu vă veni. Mă peste tine. Dai ceva nou pe shop. Bă, da. Stai. Madalin? Madalin. Cum o mare. Eu iau pe penile de aici. Și apoi la ultimul, ce să-mi iau, Garfield sau Edgar? Hai să-mi iau Garfield. Ia-l pe Edgar. De ce? Edgar e mai bun. Hai că mine. Da, dar l-am și pe contul mare pe Edgar. Ăla l-ai luat cu credite, tată, să-l ia cu măbuca. Da. Ei, da. Hai că e bun și așa. Hai să facem un episod de 30 de minute, ok? Ok, că oricum îți băgăm ție numărul de telefon. Hai, bine. Da, ai grijă unde-l bagi. Dar poți să-l scoți dacă vrei? Nu cred. Oricum nu te sună ăștia, cum mi-a zis mie prietena aia Capi. Că nu te sună, că ea are contul de mai multe ori și are și mai mulți abonați decât mine. Mâine facem live, să înțeles, dacă nu cred că v-am zis că facem live de vreo 1300 de... Bă, Ai murit. Bă, da, dă mai bine boții decât mine. Dă mai bine boții decât mine. Dar de unde știi că-s boți? Că sunt boți. Dacă n-au... E imposibil să nu dai. Dacă ne uităm frumos pe profilul lor, vei vedea că sunt boți. Uite-te puțin cum joacă ăștia, uite-te puțin. Numai player nu sunt ăștia, să știi. Sunt numai boți ăștia. Da, e dreptate. Nu vezi cum joacă, zici că
Deci că morți. Glumesc, acum glumesc. Hai, 15 minute. 15 minute. Hai că nu, noi avem... Epic. Mi-a dat 100 de blinguri. Mamă, să-i dea Dumnezeu. Avem gen grab, dar tu nu ai gen grab. Ia stai de la PES. Ce spică ție? A, nu era doar credită. Hai că după am dat și mie credite, să o deblochez pe doamna Jessie. Hai, Antonia, 15 minute. Facem de 30 de minute. Îi da pe pauză, Antonia. Antonia. Dacă nu închideai filmarea, te rupeam. Deci să dați și le voi like și subscribe, băieți, că vă bat. Te-a bătut bot. Da, bot. Așa ceva. Da, botul, da, Bo e foarte bun, să știi. Știu că Bo e foarte bun. bun. De dacă e din apropiere, îți dau un așa dacă e level Dar mare. știu că îți dă mai îți dă mai din apropiere, dacă... Păi da, nu mai sunt boți. Ba... Fugi, da, muri. Mă, dar aici cam dacă sunt Barley, știi că vine, nu mai vine primul pe tine, e un copil ăla. Face și noi thumbnail-ul ca băieții. Bă, ce vrei, mă? Îți pui thumbnail? Thumbnail, cum naiba să zice. Facem o poză bună. Da, facem o poză. Cu conturile. Sau editez eu poza, stai un pic. O editez tu, la poze, nu știu, poate editez tu mai bine. La filmare, la videoclip, editez eu, că oricum eu bag. Ați văzut deja, abonații mei cum editez forță. Să-mi zice. Oricum. Ok. Ce faci, mă? Antone, ce? Nu fi. Antone. Nu faci asta. Nu dau. Încă. Deci vreau să vei livra apes. Hai, Antone, dă ready. Bă, ia pe să țipesc. Bag cardul cu tata 5752. Să-mi blurez, te rog frumos. Nu știu chiar, că oricum ăștia nu sunt. Abonați-ne, nu știu, mă, bunicul, ce ai? Dar poți să afli, poți să le varieze cardul. Am zis pinul. Bă, acum ca chestie, vreau să zic ceva, Antonia. Ăla a fost, tata și-a schimbat. Și-a schimbat cardul. Da, că și-a schimbat. Am uitat, ăla era pinul vechi, acum e nu mai zic acum. Oricum Bă, era... am crezut că ăla nu e. Bă, da, cum să uiți că și-a schimbat? Ia, aici. Bă, aici probabil. Aici. Bă. Nimeni aici. Cred că ți-am dat întăriri. Hai, că n-ai cum să nu o bați. Luciana ăla, urâtul, glumesc. Iată, ăștia toți cu Barley. Bă, Barley, sunt mai șmecher. Barley. De la colț de la mamai. Barley. Este Barley Nana. Hai de coinsori. Legendar. Și vezi ce-ți da? 1000 de cointuri. Sau zic coinsuri. Tu nu auzi coinsurile, Antonia, tu nu le auzi, Antonia, tu nu le auzi. Mă, mai zic, epic. Lasă că... Trebuie să-mi dea skin, dar pe ești tu repede. Sincer, n-are cum să-ți dau skin.
Că nu mai sunt skin-uri de 29 de gemuri care să le iei. Ce, ăsta nu are skin de 29 de gemuri? N-are el primul. El primul. Da, 29, Da. Barley. Mai are încă unul pe roșu, dar nu are sens. Da, chiar, eu pe ăsta trebuia să-l primesc. Da, nu pe ăsta albastru. A pus albastru, acum hai mă, dă ready. Mama, vă dau cu băut. Stai un pic, că vă rog, că dau cu... Băi. Auzi, mă lași cum să editez videoclipul. Te rog. Antonia, știi bine. Eu mă descurc la editat de poze, deci eu fac thumbnail-ul. Da, tu faci, eu fac cu luminozitatea, cu astea, cu Dar dacă rezoluție. știi, pe normal nu trebuie să faci pe luminozitate. Nu, fac pe calitate, trebuie să fac calitatea mai bună. Oricum vei vedea și tu cum se editează și dacă vrei să te apuci de YouTube, Nu, voi acum fi editorul. niciodată. Se poate să te apuci de TikTok. Nu. Instagram, poate. Instagram? Poți să poze, dacă nu o să fiu mai mare, gen, că acum am doar 12 ani. 12 ani. 12 ani, a? Mai mare cu mine, cu câțiva ani. Na, vă da cu bombardiera. Mamă, bombardez. Ce făcandole, și cum ai sărit tu ca botul așa? Bă, nu trebuia să sari, trebuia să te duci. Îi dă cu punia. N-ai avut nicio treabă, Antonia, nicio treabă. Acum am luat-o pe Jessie, inclusiv am luat-o pe Jessie, băieți. Pe Jessie, boss, și mă luăm cu un brother. Wow, Cum? 4 din primești 350? Nu fac cum paște. Mamă, este băieți. Te vezi? Mamă, team events. Câte am? Haide. Hai, Antonia. Ce-ai făcut, mă? Ce i-ai scos la căcat? Ai scos. E o leacă. Moldoveancă ardeleană. Auzi, dar noi nu putem să luăm skin-ul ăla free? Care ăla pe șelii nu mai poți. De ce? Că nu mai poți. S-a dus eventul, gata. Era tare să avem și noi. Trebuia să avem multe trofee pentru asta. El era skin meeting, nu ne dădea la nu ăștia jucători ai șmecheri. Skin. Ai dreptate. Ăștia slabi. Conturile ăștia mici, că după aia erau ăia cu conturile mari de 10.000 de trofee. Bă, nu-i corect, mă, corect. Că noi băgăm bani și ăștia, mă, skin. Eu n-am băgat bani în jocul ăsta. Nici eu n-am băgat. Frate, tu a băgat. N-a băgat, a fost caldă de la un prieten. Da, o să bagi. E că o să bagi în curând. Păi nu știu. Îl știe, cred că, Mani. Pe logic, e Max. Da, ea a făcut cărul. Tati nu știe. Numesc. Mamă. Ia, stai un pic. Cioara de la Berceni. Hai că avem 24 de minute, mai avem câteva minute să... A dat orar. De ce? De ce jocule? De ce? Mamă, nu-i stric de 12. Ia uite. I-am doar... Ce victorie? Eu cum pe Jessie. Eu voi face un pic de level. Vă ce-mi plăcea. Da, hai, las. Haide să începem. Da, Antonia, bagi numărul, nu? Bagi pe ăla. Numărul meu de telefon? Da, bagi. Hai că băgăm.
Băgăm că după aia trebuie Putem să băgăm orice număr gen de telefon? avem, dar nu pe la numai. Nu, putem să băgăm orice număr de telefon, gen la random. Nu, Cum adică nu? n-ai voie random, trebuie să fie unul corect. Random. Păi îți va da un cod care la acel număr. Înțelegi? Nu, eu când am făcut cont pe Dubu am băgat număr random. Am abonament. E dubum. Mhm. Ăla e porcărie. Nu e porcărie. La mine ar fi o porcărie. Bine, abonamentul meu e și pentru noi din clasă, că știi că avem tablă electronică. Și doamna a zis, na, Antonia, este e-mailul pe de rost să ia și abonament, haide. Fă stai să folosim și în clasă. Nu știu cam... Dar ce mă, ea nu știe, mă? Ei n-au e-mail nici școală, că ei au. Ba da, dar hai să ne băgăm noi copiii. A, deci să fie A, și voi învățați așa, nu vă învăț doamna, deci doamna vă bagă... Ma, nu mă, ne bagă uneori. A, treba... Cred că la final o să mâncăm pizza cu clasa voastră. Când? Atunci, la ultima zi, adică ultima De unde zi, ai scos-o pe asta? că așa am făcut și anul trecut. Cu clasa de sus. Dar de unde știi cocoana asta? Pe desigur că cu clasa care am făcut-o noi a fost vecine cu noi. Înțelegi? Nu cred. Ba da. Dacă vrei, o întreb pe domnul nostru. Mă întreb tu pentru mine. Dar nu. Să zic. Dacă... Sau întreabă tu dacă mâncăm pizza cu ăștia de... Da. O să întreb. Hai cu Antone, cu tine. La 30 sau, hai să zicem la 30. Și 35 de minute. Ai de capul meu. Moa. Ia grijă. Joșnicu. Ma. Ce faci, mă? Te bagi în turetă. N-ai nicio treabă. Te bagi în turete. Te duce, că încă e viața mică, rifă-te. Sau hai acum, du-te. Mamă, ce m-am băgat, am fost ca ultimul animal. Și vrem, frate. Să ce damage dau la asta. Gata, am dat damage. Mamă. Și... Mă, Marius, că eu am noroc. Iartă-mă. Dacă n-am noroc să nu ai niciunul. Mă lie pe Poco acum. Poco Loco. Cred că acum joc cu niște Poco. Cam chef. Startă new, Nu știu, e Jackie. Stai să schimb acum. Schimb poza de schimbi. Da, să-mi pun poza de bot. Sănătate. Mulțumesc. Uite. Nu știu, nu cred că erau boți. Nu erau boți. Stai un pic să mă uiți. Hai, ți-a dat eroare. Unde? Battle Log? Da, Battle Log. Săraca de tine nu știu. Level 1 profil. Piero. Ăștia au mai mult decât noi, mă. Sunt boți? Nu sunt boți. Dacă au trofee... Ia să ne uităm la primul. Ia 47 ăsta profil. Nu, noi n-am jucat cu boți. Profil. Sau nu cred că ăștia erau boți. Erau boți ăștia. Rafa. Olivca. Bă, nu s-ar putea să fie. Uite că nu le arată aici rangul.
Nu, dar așa sunt boții, n-au rang, efectiv boții. Da, uite, asta... e și ăsta bot. Ia. Știu că boții îți dă până în 100 de... Ia la tine. Nu, la... Uite, la tine se arată rangul. Deci noi am jucat până am făcut boți. Mama, mișto de tot. Hai, Ia cât ai. nu cred că... Da, până... Da. Până în rank 9 ai găsit un boss. Avem 31, mai avem 4 minute și închid. Hai că mai 5. E 4. 30. Nu e 31. 30. Nu trebuie să-i 30. Nu te lua de pe timerul ăla. Ne 5 minute. Ma. Ce-ai făcut, mă, te bați cu Pocoloco? Poco. Ce-ai făcut? Ia mă mori. Event team. Ma. Îmi trec pe tine la trofee, oare? Mă întregi. Mai sunt 4 minute și terminăm treaba. Dacă nu se aude pe video, vezi că fac curăț. Ia uitați, mama. Tu ai. Ma. De ce tu ai mai multe ca mine? Cât? 210. De ce, uite? La Team Event. Păi da, și avem aceleași brawleri. Așa e. Am acest brawler și de ce am mușcat mai mult. Hai mă că să eu cu minutele. Da, acesta va fi ultimul match pe care o să-l dăm. Ok, hai. Dăm? Hai. Mamă. Am să-ți dă Dumnezeu nume blestemă, jocule. Hai. Am o level 6. Hai, deci acesta va fi ultimul match. Dacă nu se aude, el mai vine ta. De ce? Pentru că nu trebuie să activezi sunetul măcar încet la mine, că se va auzea foarte prost, că noi nu avem microfon. Ok. Hai, vină și tu și dă. Ce faci, mă, tu dai în perete? Nu dau în perete. Taki oficial. Și că la asta. Ia bate-l pe la bate. I-am dat un jet. Ia mai e una. Mai e unul sau una. Și eu fiu să-i zic. Ia-te-l pe Brock. Brock, vino în coamă. Vrei acum, mă, să te bamă? Ia bate-l până nu să se respawneze altul. S-a respawnat la altul. Vino în Hai, coamă. bate-l până nu se respawneze. E o zi minunată care vezi. Așa. Ăsta a fost episodul de astăzi. Hai, pa, pa! Pa!